numirea acestui guvern. Dacă îi să puneți în notă guvernul Urteanu, care ar fi? Sugestia mea să întrebați cetățenii Republicii Moldova, ei sunt cei care trebuie să pună note, pentru că ei au și votat. Eu nu pot să le pun note, nu pot să-i pun note omului care l-am văzut de 3 ori în 3 luni. Care sunt eșecurile? Care sunt eșecurile? Eu nu știu care sunt realizările. Păi tot eșec, de la prima ședință până la ultima și inclusiv cu această ultimă noutate pe care am văzut-o și cu care cu mare secret au acoperit-o până acum, cu investiții în o fabrică de armament, pe care încearcă să o prezinte ca investiții în sectorul civil. Cum vă pare contraatacarea adesea autorităților la mesajul dumneavoastră? Aici vreau să vă aduc o serie întreagă de argumente și să vă aduc inclusiv legea. Și îmi doresc foarte mult ca presa cu adevărat să studieze actele, nu declarațiile politicienilor. Politicienii sunt în drept să facă declarațiile care vor. Să studieze legea numărul 174 din 2021 și dacă vreți, eu vă le dau citire, dar am să vă spun următoarele lucruri. În momentul în care guvernul prezentat cu mare fastă vine cu o investiție de 3 miliarde de lei, 150 milioane de euro, credeți că era necesar să fie ascunsă această știre? De ce n-au ieșit public? Domnul prim-ministru sau doamna președinte, că ea de fapt reprezintă de fiecare dată inițiativele și pozitive, tot ce sunt pozitiv. Am văzut când taie pangle pentru jumătate de kilometru de drum, e toată presa. Când se taie pangle ca la un viceu, ca la Glodeni, toată presa și policienii stau o grămadă. Când e vorba de 3 miliarde, de ce n-au spus? Dragi moldoveni, venim cu investiții de 3 miliarde. De ce vă spun lucrurile astea? Este extrem de grav. 2. Întrebări firești pentru policienii care se dau părerea. Cine este acest Abdullah? Ce experiență are el în Qatar, de unde vine cu această investiție? De ce compania lui Abdullah din Qatar este registrată în 2024? De ce ASP-ul, și aici vreau să precizez, nu am adus învinuirea ASP-ului. ASP-ul de 6 ori a refuzat să elibereze actele necesare, toate că nu este licențiată această activitate. Dar puteți să ne spuneți sursele unde vă informați 3. că veniți cu acestea? Spuneți-vă, rog, ia uitați-vă, eu vă prezint actul emis și vă spun o chestie. De ce această noutate n-a fost spusă public în campanie electorală? Pentru că solicitarea către acest Consiliu a Investițiilor Strategice a fost înaintat în 2025. Iar în 25 iulie, Consiliul a refuzat eliberarea sau permisiunea de a veni cu aceste investiții. De ce primul ministru Recean, pe data de 13 octombrie, la o săptămână distanță după ce s-au terminat alegerile, a permis, și uitați-vă, a dat aviz pozitiv. Și nu ultimul lucru. Spuneți-vă, rog, dacă lucrul ăsta e atât de legal, civilizat, de ce primul ministru, prin acest Consiliu, a depersonalizat companiile care au fost eliberate permisiuni de a investi strategic? Și vă spun, uitați-vă, care vrea să vadă din presă, uitați-vă, SRL-urile sunt depersonalizate, dar este indicat articolul 4, litera I, legea 174 din 2021. Și vă aduc legea specială, am scos-o, a imprimat, legea 174 din 2021. Uitați-vă ce spune legea, oameni buni. Articolul 4, domeniile de importanță pentru securitatea statului. Uitați-vă articolul I. Vedeți, fiți atenți. Eu cu legea în mână. Producerea, exportul, reexportul, punerea în libera circulație, importul armamentelor, munițiilor, echipamentelor militare, a produselor, tehnologiilor, serviciilor care pot fi utilizate la fabricarea, folosirea armelor nucleare, chimice, biologice și rachetelor. Oameni buni, legea asta, în baza căruia a fost permisă această investiție strategică, nu spune de arme civile, nu vorbim de cartușă. Spuneți-ne, vă rog, câți iepuri au rămas în Republica Moldova să producem cartușă? Cartușă pentru iepuri și pentru fazani. Lucrurile astea sunt extrem de grave. Noi avem întrebări către autorități și vrem astăzi să-i chemăm la raport pe cei care au eliberat astfel de acte. Și după această reacție, oricum, spuneți că acolo se intenționați să producă altceva. Dar eu vreau să vă întreb cei care înțelegeți. Ce înseamnă 3 miliarde de lei? În ce poți să investești 3 miliarde de lei? Asta e o producere mare. Asta nu înseamnă un utilaj care va face gloanță pentru iepuri.